Hai cu bună ziua, dragi români. Băi, fraților, haos în țara asta, bă, frate. Nu-i nimic în ordine. Unii se ceartă cu alții. Suveraniști se ceartă cu suveraniști. Acum toți se dezbină pe partide. Ăla vine și înjignește pe ăla. Băi, o nebunie, băi, fraților. Băi, unde sunteți, băi, fraților? Toată lumea e pe interese. Toată lumea. Băi, nimeni nu mai pasă de poporul ăsta, băi, frate. Toți vor puterea. Și pentru puterea asta sunt gata să vândă pe oricine. Băi, fraților, români care mai țineți la țara asta și mai aveți ceva pentru România asta, nu mai merge, bă, fraților, bă. Nu vedeți ce se întâmplă? Își bat joc de oameni, bă, își bat joc efectiv de poporul ăsta, bă, frate. Bă, nu ne trezim odată, băi, fraților, bă, că ăștia ne îngroapă de vii, bă, o să fim săraci lipiți. Nu se mai poate, bă, toți se ceartă între ei pentru putere, bă, nu vedeți? Toate interesele lor sunt acolo. Nu există, bă, un alt interes decât ăsta. E incredibil așa ceva. Nu pot să cred că suntem atât de scursură de popor nenorocit, care suntem numai cu gândul la putere și la oameni care n-au Dumnezeu deasupra capului. Bă, incredibil, băi, țara asta, bă, de hoți și trădători, bă. Bă, v-ați vinde și ultimul leu care l-ați avea în buzunar, bă. Nu vă rușine, bă, ați distrus, bă, România asta, bă. Ați distrus-o, bă, efectiv, bă. Ați înnebunit oamenii, i-ați făcut cu capul ca să-i puteți controla. Bă, rușine să vă fie, bă, că să vă numiți cetățeni, bă, români, bă. Țara asta e un dezastru, un dezastru. Un dezastru. Să vă fie rușine că conduceți România asta. Sunteți disperați după bani, după avere, după influență. Atât. Nu vă pasă zero de poporul ăsta. Zero. Rușine să vă fie. Conduceți România asta.